Hai, prieten, gata. Ce credeți, bă, că îi face cineva ceva lui Rizea? Uite, lui Maia Sandu trebuie să-i facem. Uite, ea este. Ea e dictatorul. Ea e dictatorul Republicii Moldova, trebuie să știe toată lumea. Vă e frică? Stați în casă, momâilor din Moldova și România. Sunteți toți niște momâi, bă. N-aveți sânge în instalație niciunul, bă. Aia e. De-aia ne-au anulat alegerile și turul 2. Ca să știți că le merge. Pentru că suntem cum suntem. Noi ca nație. Ați înțeles? Niște fricoși, fără sânge în instalație și aia merităm. De-aia și-au permis. Că altfel nu-și permiteau. Da? Ce dracu, mă, nene, mă? Păi mie e frică. Poate să vină 100 de gărzi de corp. Sunteți nebuni? Da, mă, să vină Maia Sandu, să vină. E rușine? Ce făți, e rușine, fă? Că spun adevărul? Uite, poliția aici nu ne-a zis nimic. Șeful de la pază de la Parlamentul European de la Strasburg e român, domnul Solomonescu. Îi mulțumim pentru cooperare. S-a purtat elegant, a zis domnul Rizea. Domne, am o groază de fani. Cum credeți că am intrat pe aici? A zis, gata, nici nu mi-a cerut. La un moment dat, un filtru nici nu mi-a cerut. A văzut Rizea, gata, bă. I-a luat pe ceilalți doi care erau cu mine. Asistenți, bam, bodyguard-ul, direct. Atât, nimeni nimic. Am o groază de fani, angajați românii, salut pe toți, nu le mai dau numele să nu-i dai afară mâine. I-a zis numele numai șefului pazei. Așa că facem istorie. Deschidem ochii moldovenilor. Treziți-vă, bă, odată. Nu mai stați, bă, ca momâile. Că s-a urcat asta cu picioarele pe voi. E cum, uite aici, asta e adevărul de Maia Sandu. Asta e adevărul de Maia Sandu. Maia Sandu e dictatorul Republicii Moldova. Asta e. Protejează mafia drogurilor. Ia uitați, Oleg Pruteanu, protejat de ea. Da? Cel mai mare narcotraficant din Europa. A adus în Parlamentul Moldovei un killer, pe Renato Usati. Uitați-l acolo. Da? Ca să știe, mă, toată lumea. Avem bannere de-astea peste tot, în franceză, în engleză, să știe toată lumea. Rizea vine pregătită aici, bă, la Parlamentul European. Da? Ca să știți, bă. Am așteptat-o pe ea ca să vină să înceapă discursul. Ca să întrerup discursul, că ăsta a fost scopul meu. Și am făcut o petiție pe canalul meu de Telegram. Subscrieți toți ca să-i se retragă ordinul de merit care l-a primit acum o jumătate de oră, acum o oră aici în plen. În plenul Parlamentului European. Pentru ce? Pentru că este cea mai umilă slugă a Ursulei von der Leyen. De aia. Și pentru că a furat alegerile în România, ne-a adus 1 milion de voturi, saci cu voturi false din Moldova. Pentru Nicușor Dan. Aia a fost. Lasă, bă, că facem, că le-am zis. Bă, peste cât? În cât suntem acum? 2026? Peste 3 ani vin aici eu, mă. Vin aici eu ca oficial, mă. Dacă mi-ajută Dumnezeu și românii. Vin aici ca oficial. Le-am zis la ăștia. Deci domnul de la pază îl apreciem, e român, șeful pazei, Solomonescu. Îi mulțumim pentru cooperare, s-a purtat exemplar. Am la fane aici români în Parlamentul European care lucrează, nici nu vă închipuiți. Repet, nu le mai dăm numele că îi dă afară. Da, am trecut, păi a intrat Rizea direct la presă, sunteți nebuni. Au cunoscut ăștia, a băgat și pe ăștia mei, a zis cameraman, asistent, bagă-i pe toți ce mai contează. Ce dracu, nu ne-a făcut nimic. Ia dă-mă hârtia aia, ce ne-a scris, mă, acolo în ea? Dă-mă să o pun pe Telegram, mă, să nu creadă lumea că ne-a dat, nici măcar amendă nu ne-a dat. Păi unde e libertatea de exprimare? Păi ăsta e templul democrației, se presupune a fi în Uniunea Europeană. Ăsta se presupune din spatele meu, Parlamentul European de la Strasburg, se presupune a fi un templu al democrației. Păi ei pun pumnul în gură presei și libertății de exprimare? Ce ne-a dat? Cu tare. Așa, da, dom'le, că a adresat, că am vorbit cu, am strigat la Maia Sandu. Aici e document. Nici amendă, a zis, dom'le, trebuie să facem un document și noi, bine, bă, dați-mi și mie o copie, să am amintire, să o pun în ramă. Că de aici începe căderea Maiei Sandu, de azi, Maia Sandu, ți-am promis că mă țin de capul tău. Păi mă țin, fă, până nu scap Moldova de tine, nu mă las. De tine și de mafia ta, cu Dorin Recean și cu toți golanii.
A ajuns moldovenii să zică că mai bine era pe vremea lui Plahoniu. Bă, am ajuns să zicem asta. Ai subjugat justiția. Toată justiția coruptă. Nu respecti drepturile omului. Nu respecti drepturile omului. Ce? Vrei să-mi iei mie casa? Nu e a mea, a soției mele. O iei cu japca. Ia-o, fă! Ia-o! Asta vrei, încalci drepturile omului. Voi merge la CEDO și voi câștiga oricum. Stai liniștită. Stai liniștită. Că ai văzut că Riza e forță și nu mă las. Nu mă las până nu o să plătești cu legea. De la premiul ăsta te voi duce eu în pușcărie. Că în Riza se va întoarce în Moldova. Și va avea votul majorității moldovenilor. Te voi duce în pușcărie. Eu pe tine, pe Dorin Recean și toată mafia ta. Cu Roman Drăgoi, polițistul ăla corupt care protejează pe Oleg Pruteanu. A? Cum e? Cum e? Cu toată mafia drogurilor și a contrabandei care o face Dorin Recean, emisarul tău. Emisarul tău. Da. Prieteni, am aici, conform normelor regulamentului Parlamentului European, această distincție poate fi retrasă prin semnăturile voastre, cât mai multe. Am făcut acea petiție pe Telegram, vă rog frumos, accesați-o și semnați ca să-i retragem distincția, să înaintăm acel document la Parlamentul European, îl voi aduce aici. Cu cât mai multe semnături, cu atât mai multe șanse ca să-i retragem acest ordin de merit primit azi de la Fălești. Și pentru că una din clauzele prevăzute în regulament se poate retrage acest ordin dacă nu arată respect, deci disrespect for the fundamental values on the European Union founded. Deci pentru valorile Uniunii Europene. Adică i-a încălcat drepturile omului în cazul meu. Și curând voi avea decizia de la instanța europeană, de la CEDO. În momentul ăla, asta este baza legală ca acest ordin de merit să fie retras, pentru că nu respectă valorile și principiile fundamentale ale Uniunii Europene. Ați înțeles? Asta este. Uitați aici. Ordinul Maia Sandu. Da? Din regulamentul Parlamentului European v-am citat. Da? Ca să știți. Așa că asta e Maia Sandu. Protectorul mafiei drogurilor, lui Oleg Pruteanu, al lui Roman Drăgoi, cel mai corupt polițist din Republica Moldova. Roman Drăgoi. Domnul Cernăuțeanu, ce faceți, domnule, cu ăsta? Cu Roman Drăgoi, cu Oleg Pruteanu, ce faceți cu ăștia? Vă întreb, mai sunteți șef de poliție sau sunteți brelocul lui Maia Sandu? Întreb. Ăsta este. Ăsta e adevărul, prieteni. Adevărul despre acest personaj care a ajuns la conducerea Moldovei și conduce această țară ca un dictator. Pentru că este un adevărat dictator. Vă spune Riza, care a stat 5 ani acolo, care o cunoaște, care cunoaște toate combinațiile lor, toate legăturile lor. Da? Vă spune unul care a trecut, care este victima abuzurilor Maia Sandu. Da? Așa că nu s-a întâmplat nimic. Stați liniștiți. Ar fi fost culmea ca pentru dreptul de a vorbi să, nu știu, să mi se dea vreo amendă sau ceva. Păi înseamnă că valorile europene unde sunt? Ce mai, care principii, mă? Voi vorbiți de principii aici? Voi vorbiți de egalitate? Voi vorbiți de respectarea Constituției care a fost călcată în picioare în România? Și nu l-ați lăsat pe Călin Georgescu să candideze? Că nu vă ieșea vouă la socoteală? Nu era candidatul umil și slugoi pe care îl vreți? Că asta vreți. Vreți numai slugi și în România și în Moldova. Ca să ce? Să stea în genunchi în fața voastră și voi să conduceți. Să băgați toate contractele, să le luați voi cu companiile mari străine, să băgați toate hipermarketurile, să-i omorâți pe toți țăranii din România cu producția lor, să nu mai fie nimic. Este? Ce suveranism? Lasă că vine globalismul și încalecă pe toți, nu? A, uite aici, toată poliția, jandarmeria din Franța. Mamă. Já laissé ça c'est ok. Je laisse faire 2 minutes. 2 minutes, merci.
Hai, bă, că au fost drăguși și polițiștii, toată lumea aici. Hai, bă, ce... Bine? Bă, rețineți, Riza nu o să facă niciodată România și Republica Moldova de râs. Și mă voi bate pentru principii și pentru oameni, pentru cei mulți. Pentru cei mulți de care și-au bătut și își bat joc politicienii care conduc cele două țări. Țineți minte, de-aia ne luptăm și de-aia facem ceea ce facem în acest proiect la Riza TV. Pentru asta, da? Ca să știți. Credeți că ăștia o să aibă viață ușoară cu mine? Dacă mă voi întoarce eu, credeți că ăștia vor scăpa de mine cumva? Niciodată. Niciodată. Nu e, mă, e aici, mă, e ghiozdanul ăla, ăsta e mai ăla, șmecher, las că vezi, zice unul de ghiozdan. Da. Gata? Cât e? 1:30, da. E bine, mergem până la hotel, facem un duș, ne schimbăm și păi pe mama lor, ca să știți. Fă poză să fie tot banii. Dați bine faci, bine la alături. Da, bă. Lasă-mă moldoveanul în pace, băi. Nu mai vorbiți, bă, faceți aici, lăsați-l să filmeze și din partea cealaltă ca să avem. Bine, la Strasburg, ai pierdut șirul evenimentelor. Ești defazat, ăsta care mă întrebi. Bine? Aici, la Strasburg. Așa că la Parlamentul European, unde am vrut să arătăm adevărul despre de la Fălești, dictatorul Maia Sandu, cea care a subordonat justiția, toată justiția e coruptă, la Chișinău, toți judecătorii corupți, polițiști și procurori corupți. Și ea e premiată de Ursula von der Leyen, că de-aia am strigat lui Ursulei. Retrăgeții nu merită distincția asta. Cum e posibil așa ceva? Pentru ce o premiați? Pentru că e sluga umilă și pentru că ciordesc bine banii care vin europeni la Zelenski. Este? Ca ai noștri la fel. Dați banii acolo. Să-i facem burta mare lui ăla. Că ați văzut că vor să o aresteze pe nevastă sa. Când v-am zis eu că foarte curând Zelenski va fi inculpat. O să vedeți. Uite ce e aici. Meeting-ul și la tractoare. Au venit fermierii. Uite, ăștia care au intrat la Bruxelles atunci au făcut deranj. Ia uite aici, sunt toți. Unde? Așa că asta e adevărul despre Republica Moldova. Ăsta este adevărul despre Republica Moldova. Ca să știe toată lumea. Domnul, veniți puțin de acolo. Uite, fermieri aici. Veniți puțin așa și faceți un cadru, așa, o poză, ca să am frumos cu tot. Ați făcut tot, da? Bravo. Cu bannerul vreau, mă, cu banner de partea asta. Să se vadă bannerul și Parlamentul European vreau. Cu totul, așa. Ați înțeles? Bannerul mă interesează să se vadă. Gata, prieteni. Bă, vreau să vă mulțumesc. Cred că ajungem diseară la emisiune. Avem avionul, avem tot pregătit. Nu există. Avem o groază de întâlniri și pe aici. Asta e. Erau și europarlamentarii români. Erau acolo în sală toți. I-am văzut. Era Grapini, era Vasile Dâncu, era Rareș Bogdan, era Andy Cristea, era ăsta Terheș. Pe cine am văzut așa la prima vedere de sus, de la sectorul presei? Erau acolo toți. Cum? Ia să-i întrebați. Erau acolo toți. Păi da, n-ați văzut? Angela Merkel, Lech Walesa, așteptați. Acolo să primească și distincțiile. După Maia Sandu. Am venit și am spus ce trebuie să știe toată lumea adevărul despre Maia Sandu. Da? Ca să știți. De față, cu crema Parlamentului European, cu conducerea de facto a Parlamentului European și cu mulți distinși oaspeți ai Parlamentului European de la Vatican, da? De la fostul președinte al Comisiei Europene, fost prim-ministru al Poloniei, fost prim-ministru al Portugaliei, erau toți acolo. Ca să știe adevărul că Riza se bate pentru Republica Moldova și pentru România. Dragii mei, vă mulțumesc. Merg și eu la hotel să mă schimb și să pornim. Ne așteaptă avionul, că e
E direct pregătit pe pistă. Bine, v-am pupat. Ne revedem în această seară cu o emisiune explozivă la Riza TV. Văd că suntem 1200 acum. De unde eram în sală când nu vorbeam 300, acum suntem 1200. Și vă mulțumesc mult, distribuiți, pentru ca toată lumea să știe adevărul. Cine este? Cine este Maia Sandu, dictatorul Republicii Moldova? Vous connaissez, monsieur? Vous êtes de la presse? Ah, bonjour. Moi aussi. Vous êtes d'où, de France? Voici média. Media? Rizea TV, bravo. Ok. Vous gardez. Merci, monsieur. Uite-mă, jurnaliști din Franța aici. Care e postul dumneavoastră? Care e media dumneavoastră? Rizea TV. Au văzut acolo jos. Na, să uită toți la mine. De-aia au venit jurnaliștii francezi să-mi ia interviu la Mona. Hai că vedeți voi Rizea TV peste tot. Hai că vedeți voi. Toată lumea, ca să știe, la nivel european, Rizea TV. Da? Să știe toată presa, că m-au filmat toți. Toată presa europeană era aici. Da? Și o să vedeți în toate ziarele europene ce s-a întâmplat. Da? Pe toate site-urile. Da? Așa că fiți curajoși români, moldoveni, nu vă mai lăsați călcați în picioare. Nu vă mai lăsați umiliți și gândiți-vă la viitorul copiilor voștri, la viitorul nepoților voștri, pentru a construi o țară mai bună, de ambele maluri ale Prutului, și acolo în Moldova și la noi în România. Haideți, forță!